ceai, Tian Făi. Un ceai recomandat tuturor domnișoarelor, doamnelor și de ce nu și bărbaților, pentru că normalizează funcția hormonală, metabolismul în organismul nostru. Eu am fost în China, acolo oameni grași nu am văzut. La noi, în Republica Moldova, sunt foarte mulți supraponderabili și bărbați, dar foarte multe domnișoare și femei, din păcate. Ceaiul Tian Făi o să vă ajute să vă normalizați încetul cu încetul masa corporală. Și vine în ajutorul ceaiului Tian Făi capsulele Normomas. Super, doamnelor, domnișoarelor și domnilor! E extraordinare aceste capsule Normomas. Să ținem minte că sunt naturale, 100%, fără efecte adverse. Atât doar o să vă normalizeze metabolismul, schimbul de substanțe o să-l activeze și încet, încet o să reveniți la acea masă corporală care v-a dat-o Dumnezeu și o să vă simțiți bine. Avem diferite rezultate. Sunt doamne care au slăbit 15 kg. Sunt doamne care au slăbit 3 kg. Și uitați-vă, sunt eu, care mă mențin cu acest Normomas la 60 de kilograme. O singură capsulă, o dată în zi, mi-e de ajuns ca să mă simt bine, tonizează foarte bine, curăță foarte bine intestinul și vă creează o bună dispoziție. Mai este și crem anticelulită Normomas. Extraordinar! Vine primăvara, toate domnișoarele cu fustițe scurte, cu picioare frumoase, crem Normomas. Anticelulită lucrează 100%, fără reacții adverse, natural și ne creează o figură frumoasă și o bună dispoziție, de ce nu, de primăvară. Un alt ceai, Jucan. Acest ceai face profilaxia tumorilor glandei mamare. Zilele trecute am auzit așa o informație la radio. În fiecare lună, în Republica Moldova se depistează 140 de femei cu probleme ale glandei mamare, dintre care 40 de acum au cancer de gradul 3. E trist, e foarte, foarte trist. Haideți să facem profilaxie. În fiecare zi folosim ceai Jucan, măcar o lună în an să facem această profilaxie, să nu ajungem la patologii. Într-adevăr, atunci trebuie de plecat la medic și de făcut tot ceea ce ne recomandă dumnealui. Haideți să nu punem tot pe spinarea medicului, să facem și noi câte puțin pentru familia noastră, pentru noi personal. Un ceai, următorul, Chin-Chan, curăță perfect intestinul subțire și gros. Și completează încă și insuficiența de vitamine și minerale. Vreau să vă zic că un pliculeț îl puteți folosi pe parcursul întregii zile, pentru că este foarte concentrat și este foarte gustos. Îl folosiți și a doua, și a treia, și a patra oară. Și cei care au probleme cu constipațiile cronice de acum, conținutul acestui pliculeț, seara, înainte de culcare, îl administrează cu apă călduță sau îl pun într-o cană și cu chefir, cu ceva lactat, ce vă place dumneavoastră, cu iaurt. Dimineața o să vă treziți perfect, o să se elimine totul din intestinul gros și o să vă simțiți bine și ușor. Dar dacă problema dumneavoastră constipația este de 10 ani, de 15 ani, din păcate avem așa cazuri și foarte multe, mai bine un produs ca să ne ajute. Compania vine cu un produs extraordinar, capsule Gen-Ton. Perfect lucrează. Dacă le combinați pe ambele, rezolvați problema care poate n-ați putut să o rezolvați cu alte produse. Ați încercat și una, și a doilea, și a treilea, ați mâncat și tăriță, și sfetlă, și numai nu știu ce ați făcut. Să știți că aceste două produse folosite vă garantează 100% rezultat. Ceai cu guar normalizează, restabilește funcția pancreasului. La toți ne place dulciurile, și la copii, și chiar mie personal îmi plac dulciurile.
Dar după o anumită vârstă pancreasul nostru obosește. Nu mai elimină insulina necesară. Și ne trezim cu diabet de tip 2. Și mai rău, poate ne trezim chiar și cu diabet de tip 1. Dar ca să nu avem această problemă, folosim acest ceai cu GUA. Și copiilor, și adolescenților, și bătrânilor, la toată lumea. Dar în mod special celor care știu că mama, tata are această problemă, pancreasul, și mai aveți un disconfort în partea stângă după ce mâncați dulciuri. Acesta este un disconfort care se poate rezolva cu acest ceai, cu GUA. Ceai antilipemic. El dizolvă perfect lipidele de pe pereții vaselor sanguine și, atenție, normalizează tensiunea arterială. Este un ceai recomandat celor care suferă hipotonici sau hipertonici. El este acela care vă echilibrează și previne multe boli legate de sistemul cardiovascular. Ultimul și cireașa de pe tort, aș spune, în gama largă de ceaiuri, este ceai de hrișcă amară. Și atenție, acest ceai conține 19 tipuri de aminoacizi, dintre care 8 sunt de neînlocuit, 9 tipuri de acizi grași, 80% de acizi linolici, acizi nesaturați grași. Dar încă ce mai conține? Vitamina D, B1, B2, B6, B12, vitamina C, vitamina D, E. Și nu se oprește aici. Mai conține potasiu, calciu, sodiu, magneziu, cupru, fer, crom, seleniu, zinc. Absolut tot pe ce are nevoie organismul dumneavoastră. Are o acțiune antibacterială foarte puternică. Distruge 85% din bacterii. Are un conținut ridicat de vitamine și celuloză. Ajută la inflamații, constipații. Atenția cei care au miros din gură și spală dinții și nu știu ce îmi fac, dar mirosul persistă. Folosiți ceai de hrișcă amară. Cei care au probleme cu diabetul, fie de tip 2, fie chiar de tip 1, folosiți ceaiul de hrișcă amară. E primăvară, vi s-au inflamat gingiile. Dragii mei, avitaminoză. Folosim ceai de hrișcă amară. Administrați ceai pe parcursul zilei și conținutul pachetelului îl mâncați. Un perfect dejun, un perfectă cină. De ce nu? Absolut tot ce aveți nevoie dumneavoastră. Așadar, compania Green World vine cu o gamă largă de produse, suplimente la alimentația mea și a dumneavoastră. Suplimente care ne permite să fim sănătoși 24 din 24 de ore, ne permite să fim în bună dispoziție, pentru că știm secretul. Cine ne asigură buna dispoziție? Untura de pește, lectina, calciu, zincul. Și dacă pe masa noastră nu ne putem permite să avem 90 de minerale și vitamine, compania Green World, prin produsele sale, ne aduce aceste minerale și vitamine, acest complex în familia dumneavoastră.